Bună ziua, frumoșii mei! Am ajuns la finalul arcanelor minore. Astăzi vom vorbi despre suita de monede, unde vom reveni cu picioarele pe pământ, dragii mei. Aici vorbim despre lumea prosperității, vorbim despre lumea trupului, da? Aici conține și corpul nostru. Începem cu asul de monede, care ne exprimă în primă instanță ca toția și un nou început prosper în viața noastră. Ne poate vorbi despre faptul că primim aici o recompensă, primim un cadou, primim un, să spunem așa, o moștenire, de ce nu, ar putea să fie, primim ceva, avem o mână care iese din acești nori, care ne oferă o monedă. Din primă instanță ne putem da seama că vorbim despre o nouă oportunitate din punct de vedere financiar, o însănătoșire, de exemplu, ar putea să fie, da? Hai să trecem prin toate etapele așa cum v-am obișnuit. Dacă vorbim despre energia ta sau energia unei alte persoane, acest as de monede ne vorbește și despre o persoană generoasă, o persoană care este tot timpul dispusă să ajute, da? Să ofere din abundența pe care o are, pentru că monedele reprezintă abundența, prosperitatea. Monedele ne vorbesc foarte mult de partea noastră financiară, dar și de generozitatea pe care o avem înăuntrul nostru de a împărți cu ceilalți din abundența pe care o avem, da? Dacă vorbim despre o acțiune, aici este acțiunea de a dărui sau de a primi. A primi înseamnă să știm să cerem, da? În primul și în primul rând. Aici este ca și cum, dacă vorbim despre a primi, de exemplu, primim, de unde primim? De la univers, să spunem așa. Ne punem o dorință și vizualizăm acel lucru până când ni se face, ni se materializează în viața noastră, da? Cam asta este acțiunea pe care noi trebuie să o facem, să știm, să cerem ca să putem primi. În momentul în care acțiunea se referă la a oferi, vom oferi întotdeauna din ceea ce avem mai mult înăuntrul nostru. Dar oferim nu neapărat doar lucruri materiale, ci oferim ceva palpabil, concret, real și sincer, da? În momentul în care oferim un sfat, de exemplu, cu asul de monede îl oferim cu cea mai mare plăcere cuiva și oferim informații, după cum am spus, reale, nici de cum, nimic ca să te joci cu celălalt, da? Aici este concretul, oferi concretul, da? Dacă vorbim despre un eveniment, după cum am spus, poate să ne vorbească despre o mărire de salariu, poate să ne vorbească despre o moștenire, despre un cadou. Vine un eveniment în viața ta în care tu vei avea parte de un cadou din partea Universului, să spunem așa. Un alt eveniment cu asul de monede ar putea să fie compromisul sau promisiunea unui partener în care poți să crezi că se ține de cuvânt, da? Acum, dacă vorbim despre sănătate, de exemplu, avem soluția aici, întotdeauna și ne spun același lucru, se rezolvă problema, se găsește soluția, va fi ceva foarte concret, alb pe negru, da? Sau negru pe alb, cum se spune. Așadar, în partea sănătății, trupul nostru va fi însănătoșit când apare asul de monede. Dacă vorbim despre bani, vorbim despre succes, vorbim despre o ofertă la un loc de muncă, vorbim despre, după cum am spus, o mărire de salariu. Dacă vorbim despre afaceri, este un proiect care îți va aduce roadele în curând. Deci vorbim despre lucruri materializabile, să spunem așa, da? În lumea banilor. Întrebare de da sau nu, bineînțeles, este un mare da. Toți și vin cu răspuns pozitiv.
Iar fraza cu care vine asul de monede este: dacă vrei să ai succes, începe acum. Cam asta ne spune asul de monede. Cuvintele cheie ale acestei cărți sunt abundență, cadouri, recompense, compromis serios sau o promisiune îndeplinită aici, da? Un nou început prosper din punct de vedere material, confort, vorbim despre confort. Când vorbim despre monede, vorbim despre confort. Și cred că cam atât ne spun aceste cuvinte cheie. Trecem mai departe la doiul de monede. Doiul de monede este o carte care ne arată, hai să spunem așa, jongleria, da? De foarte multe ori avem două opțiuni, avem două planuri, avem două idei, avem două joburi, avem doi parteneri de viață, mă rog, doi parteneri în viața noastră. Nu ar trebui, dar se întâmplă, da? Așadar, aici avem un jongler sau nu știu cum se spune corect, nu contează, voi mă înțelegeți, care tot cântărește aceste două monede. Să aleagă stânga, să aleagă dreapta, încearcă să mențină un cert echilibru, îl vedem aici în această poziție cu picioarele cumva, pare că stă într-un picior sau pare că are doar vârful celuilalt picior pe pământ. E un cert echilibru pe care încearcă să-l mențină. Este hai să spunem așa, în lumea banilor, intru direct în lumea financiară aici cu doiul de monede. În lumea financiară sau la job, această persoană ne vorbește despre o persoană foarte creativă. De ce spun creativă? Pentru că are această pălărie înaltă pe cap, care ne arată cât de mare este creativitatea și putem să vorbim despre două proiecte pe care le are această persoană, fiind foarte creativ, merge cu două proiecte în același timp. Încearcă să mențină acel echilibru, nu este ușor, dar vedem o persoană, hai să spunem, încrezătoare că poate cu aceste două proiecte în același timp. Dacă vorbim despre energia ta sau energia unei alte persoane, aici este o persoană, vorbim despre o persoană în anumite cazuri, depinde de, bineînțeles, să nu uităm, eu știu că sunt nesuferită, dar nu poți să citești o carte singură decât dacă este intenția ta să o citești singură. Dar când o ai într-o etalare, trebuie să o interpretezi în funcție de celelalte cărți. Așadar, doiul de monede ca personaj, ca exprimându-ne o persoană, energia unei persoane, putem să vorbim despre o persoană duală, care e nehotărâtă, nu știe ce vrea. Încearcă să mențină două lucruri în viața lui, doar că este cumva în dubii, nu știe totuși care este cea mai bună, să zicem așa, variantă, pentru care două, da? Că sunt, după cum am spus, două persoane în viața acestei persoane, va încerca să jongleze pe două drumuri sau pe în două părți. Dacă vorbim despre o acțiune aici, doiul de monede ca acțiune ne reprezintă nevoia de echilibru. Trebuie să-ți găsești cumva echilibrul în ceea ce ai sau în ceea ce faci în viața ta. Este acțiunea pur și simplu de a încerca să echilibrezi situația cu care te confrunți. Încearcă să cântărești, da? Și să vezi unde poți să așezi balanța ca ambele monezi să fie în echilibru. Cam asta ne spune ca acțiune. Nu ne spune să aruncăm monezile astea, nu ne spune să ne hotărâm pentru una dintre ele, nu, ci să încercăm să menținem cât de bine putem echilibrul situației cu care ne confruntăm. Dacă vorbim despre un eveniment, ar putea să fie un eveniment în care tu va trebui să faci o alegere.
să faci o alegere înspre a, să zicem așa, hai să dăm exemplu cu jobul. Ai un job și mai ai un proiect și mergi cu amândouă în paralel, să spunem așa. Evenimentul este ăsta în viața ta. Ai două lucruri cu care te confrunți, să zicem așa, și trebuie cumva să vezi cum și înspre care să te duci, care e prioritatea dintre aceste două lucruri pe care tu le ai. Evenimentul este ăsta. Pune în, să spunem așa, prioritizează, da, ceea ce ai în momentul de față. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim de a avea grijă cum între ce oscilezi, pentru că există momente în viața noastră când suntem obosiți, dar nu mergem la culcare mai devreme, există momente în viața noastră când mâncăm dezordonat, există momente în viața noastră când uităm practic să bem apă. Deci aici există din nou aceeași îndrumare de echilibru. Nu-ți mai lăsa sănătatea sau corpul, da? Sănătatea corpului pe locul 2. Fă în așa fel încât să știi că trebuie să dormi bine, să mănânci echilibrat, să, nu știu, echilibru în general. Echilibrează-ți, să spunem așa, corpul, dacă vrei. Despre bani am spus, da? Întrebare de da sau nu este un nu știu aici, un mare nu știu, bineînțeles nu știu. De ce nu știu? În funcție de cărțile care ies după această carte, dacă la întrebarea ta iese prima carte, doiul de monede, ne vorbește despre nu știu, pentru că este o carte a dubiilor, da? Așadar, în funcție de ce cărți ies în continuare, poți să dai un răspuns dacă este negativ sau dacă este pozitiv. Fraza cu care vine această carte este foarte importantă. Ne spune așa: încearcă să nu ai mai multe proiecte în același timp, pentru că nu vei putea îndeplini nu vei putea îndeplini niciunul dintre aceste proiecte foarte bine și va trebui să sacrifici unul dintre ele. Așadar, este vorba despre a fi flexibil, despre a prioritiza, despre a fi echilibrați, da? Cuvintele cheie a acestui card sunt, primul cuvânt cheie este jongleria, da? Ne poate vorbi în cuvinte cheie despre dualitate, despre a menține echilibrul, despre flexibilitate și despre dubii, despre dificultatea de a alege între două situații diferite sau două opțiuni diferite, da? Bun, hai să vedem. Trecem mai departe la următorul card, care este Treiul de monede. Treiul de monede este o carte foarte interesantă, mi-mi place foarte tare. Aici avem trei personaje. Avem un personaj care pare un, hai să spunem așa, un pictor, un sculptor, nu știu, ceva de genul, da? O persoană care își face meseria și a găsit cumva menirea, și aici avem două alte persoane care au în mână ca o mapă era să zic, pardon, mapă în spaniolă, ca o hartă, și e ca și cum ei sunt în căutarea drumului, da? Această carte mie îmi inspiră căutarea căii noastre, căutarea vocației noastre, pentru că această persoană își face munca vocațională, să spunem așa, iar ceilalți doi sunt în căutarea acelei vocații sau a acelui drum pe care sunt meniți să meargă în această viață.
Este o carte a colaborării, este o carte în care atunci când cineva vine să-ți ceară ajutorul, de exemplu, dacă vorbim despre energia ta ca persoană sau energia unei alte persoane, vorbim despre a-i ajuta pe ceilalți, a-i îndruma înspre a le da un răspuns pe care ei îl caută. Dacă, hai să spunem așa, că nu toată lumea vine să te întrebe pe tine, tu știi care e calea mea, nu. Dar tu, în momentul în care ți-ai găsit calea și vine altcineva să îți ceară un sfat, dă-i cel mai bun sfat. De-aia îi se spune că este o carte a colaborării. Când apare treiul de monede, trebuie să învățăm să colaborăm cu ceilalți sau să oferim din ceea ce noi știm să facem cel mai bine, să oferim și celorlalți. Da? Dacă vorbim despre o acțiune, acțiunea acestei sau îndemnul acțiunii acestei cărți este înspre a căuta. Caută-ți calea sau caută sfaturi dacă ai nevoie de sfaturi. Putem să vorbim și despre, în funcție de ce cărți are în jurul ei în etalare această carte, ar putea să spunem că dacă iese în etalare Marele Preot sau Regele de Cupe, de exemplu, ar putea să ne vorbească despre a căuta îndrumare către un terapeut. Așadar, acțiunea este nu sta pe loc, dacă ai nevoie de un terapeut, mergi și caută-l, da? Întreabă cum fac aceste două persoane, du-te și întreabă, caută răspunsuri, caută-ți calea înspre a găsi o soluție, pentru că aici, dacă ne uităm în urmă, avem doiul de monede în care tu ai dubii în privința a ceva din viața ta, un eveniment din viața ta, a unei situații, și aici ești sfătuit să mergi să cauți răspunsuri la acele dubii pe care le ai, da? Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment care în sfârșit ai ajuns pe drumul tău, da? Adică hai să zicem că exemplul cel mai clar ca să puteți să înțelegeți acest trei de monede este cu situația financiară sau cu jobul. Să spunem că tu ai tot căutat un job, ai tot căutat ăla care să te satisfacă, care să-ți placă, care să te împlinească, care, să zicem așa, să fie parte din ceea ce tu ai venit să faci pe acest pământ, vocația ta. Aici vorbim despre evenimentul în care la locul de muncă colaborezi în echipă, da? Este munca în echipă. Sau dacă ai o afacere a ta, vorbim despre o colaborare, nu o asociere, este diferit. Asocierea este în doiul de cupe sau în Cartea Îndrăgostiților, aici vorbim despre colaborări. Colaborări tip contracte de colaborare, da? Nu asocieri, să nu confundăm. Dacă vorbim despre sănătate, este exact ceea ce v-am spus mai devreme cu căutarea de informații sau de îndrumări. Nu știu, te doare în partea stângă, de exemplu, sau te doare capul de prea multe ori și nu e normal. Te duci și cauți la profesioniști. Aici vorbim despre persoane care știu, care au vocația în sânge, deci te duci la un medic, nu te duci la un tarotist, nu te duci la un astrolog, nu te duci la vecinul, da? Nu te duci pe Google, te duci la medic. Asta vrea să ne spună pe planul sănătății. Caută-te dacă te doare ceva. Nu avem indicii că ne vorbește despre o boală, nu. Este îndrumarea căutării. Dacă vorbim despre bani, după cum am spus, este vorba despre colaborări, despre ar putea să ne vorbească despre acea vocație, dar acea vocație pe care tu să te exprimi prin acea muncă pe care o faci. Exact ca acest sculptor sau pictor. Ei se exprimă prin pictură, se exprimă, artiștii se exprimă prin, nu știu, teatru, prin
știu și eu, prin a vorbi, prin a fi actor, este din nou, vorbim de creativitate, exprimă-te în funcție de vocația, să spunem, pe care o ai, da? Gândește-te ce faci tu cel mai bine cu mâinile tale. Este o carte care ne spune că tu faci un lucru foarte bine cu mâinile tale. Gândește-te la asta. Aia este calea ta. Da? Fraza cu care vine această carte este dedică-ți energia și determinarea și eforturile pentru o cauză, pentru cauza ta, cauza de a ajuta, de a colabora cu ceilalți, da? Toată munca pe care o facem este sau ar trebui făcută ca noi să fim flow un pic așa în viață, ca viața să, zicem așa, dar nu găsesc cuvântul. Nu știu de ce vine numai flow. Nu, în românește nu găsesc acest cuvânt și nici nu am căutat traducerea. Așadar, să ne exprimăm prin ceea ce noi știm să facem, dar să și împărțim cu ceilalți. De aia se numește, după cum am zis, cartea colaborării. Răspuns de da sau nu? Eu aș spune că este un da. Eu aș spune că este un da, pentru că aici, în momentul în care vorbim despre colaborare, este clar că cineva vrea să împartă cu ceilalți din ceea ce știe să facă. Cuvintele cheie sunt creativitate, găsirea drumului sau găsirea vocației, muncă în echipă, recunoașterea talentului tău sau a darului, a harului cu care tu ai venit, căutare de sfaturi, bineînțeles, căutare de muncă poate să fie pentru alții în funcție de ce iese în etalare, ar putea să ne spună du-te și caută-ți de lucru în cazul în care nu ai și asta îți dorești. Să nu uităm niciodată să asociem cu cartea dinainte, pentru că aici venim din anumite dubii, venim dintr-o situație dezechilibrantă și unul dintre cuvintele cheie ar putea să fie căutarea unui loc de muncă, da? Da, ce mai pot să spun? Nu cred că mai este altceva de spus aici. Hai să vedem. Trecem la 4 de monede. 4 de monede este o carte foarte specială, să spunem așa, din punctul meu de vedere, pentru că ne arată o persoană care ține strâns la piept o monedă, are o monedă în cap, da? Adică se gândește numai la bani, la piept ține acea monedă cu foarte mare forță, să spunem așa, foarte lipită de pieptul lui, ca și cum e al meu, e a mea, această monedă nu o să o scap din mână niciodată, și încă 2 monede sub tălpi, ceea ce înseamnă o mare energie de posesivitate și de avariție, da? Așadar, dacă vorbim despre energia ta sau alte persoane, vorbim despre o persoană zgârcită cu partea financiară, zgârcită chiar și pentru el însuși, atenție, deci aici nu vorbim despre faptul că este o persoană zgârcită cu ceilalți. Poți fi și față de tine, adică tu te restricționezi singur, nu-ți dai voie să-ți cumperi nimic, nici măcar un capriciu, ești închis în ceea ce simți, ceea ce gândești, nu exprimi, deci aici este vorba de a ține sub control, este o carte a controlului, este o persoană controlatoare din toate punctele de vedere, și cu banii, și cu exprimarea ideilor sau a sentimentelor. Da? Dacă vorbim despre o acțiune, 4 de monede îți spune dă drumul acelor lucruri la care tu ții atât de mult. Nu mai fi atât de posesiv, ți se spune, ca acțiune, da?
let it go, că mă mai spun eu câteodată așa în uitelările mele. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment în care ți se spune să ții de bani. Ai grijă că dacă cheltui în exces, mai ales în combinația în care iese cavalerul de bâte sau pajul de bâte, că și ăla are excese, bâta fiind un element al impulsivității, putem să avem perioade în care, într-adevăr, avem ceva bănuți strânși, da? Am fost cândva avari, avem ceva de bănuți strânși și în energia cavalerului de bâte sau a pajului de bâte tindem să cheltuim, să aruncăm cu bani în stânga și în dreapta, da? Pe capricii în general. Iar această carte ni se spune ca eveniment: ai grijă de banii tăi, mai ales aceea pe care i-ai strâns cu greu. Dacă vorbim despre sănătate, dragii mei, aici este vorba despre, mie mi inspiră foarte mult patrul de monede, depinzând, bineînțeles, de restul cărților, dar la prima vedere mie mi inspiră o persoană care este atât de zgârcită încât nici măcar la medic nu se duce să plătească, de exemplu, o analiză nici de sânge, nici de nimic. Cel mai simplu control nu se ce să-l plătească. Și bineînțeles că pot avea consecințe asupra corpului nostru, da? Acea avariție. Nu avem semnale ca și cum, vezi, Doamne, aici ne poate indica că te doare ceva. Nu. E pur și simplu încearcă să fii deschis și să accepti că realitatea este care este și că din când în când trebuie să mai și plătim să ne facem o analiză de sânge, de exemplu. Dacă vorbim despre bani, aici vorbim despre o persoană, după cum am spus, care are tot ce-i trebuie. Dacă ne uităm atent, această persoană este un rege, da? Deci are o coroană pe cap. Vorbim de o persoană cu statut, vorbim despre o persoană care are o situație materială sigură, da? Dar nu este o persoană care să, spunem așa, dacă tu îi ceri un împrumut, să crezi că o să ți-l ofere. Nu. Vorbim despre dacă vorbim despre job, de exemplu, ai un job la care nu vrei să renunți pentru că ești bine acolo, ești în confort. Dacă vorbim despre o investiție pe care tu vrei să o faci pentru că, nu știu, poate, hai să spunem așa, că primești o ofertă de colaborare, da? Și tu ce faci aici? Tu spui, păi eu nu mă bag, că nu stau să arunc cu banii pe fereastră sau alte chestii. Vreau să vedeți următoarea secvență. Știu că poate o să vi se pare ciudat cum vă explic eu cărțile, dar următoarea secvență este 5-ul de monede. În momentul în care, indiferent că vorbim despre bani, hai să vorbim despre bani întâi și apoi vorbim un pic despre iubire. În momentul în care ți s-a oferit o colaborare, hai să facem împreună un proiect pentru că aici împreună știm să facem mai bine. Adică, nu neapărat, după cum am spus, nu vorbim despre o asociere, vorbim despre eu știu să pictez, tu știi să pictezi. Hai să colaborăm și împreună să pictăm o biserică, de exemplu, da? Aici avem imaginea unei, pare a fi o bisericuță, da? După cum arată. Tu spui, nu, eu nu mă bag în asta, că trebuie să investesc o grămadă de bani în vopsele, în pensule, nu știu, în ce-o fi. Tu aici refuzi, da? Ce faci? Ai pierdut oportunitatea. Ai pierdut, să spunem așa, oportunitatea de a deveni prosper, pentru că aici ai încercat să ții de bănuții pe care tu îi aveai, n-ai vrut să cheltui un cent și cumva situația se schimbă și vei ajunge probabil să pierzi mai mult decât ai avut.
Dacă vorbim despre iubire, vorbim despre o colaborare la care ești invitat, adică partenerul de viață spune nu știu, mai pune și tu din partea ta, hai să facem o echipă, să tragem împreună în aceeași căruță și tu spui, păi eu nu pot, că n-am timp, că eu cred că suntem bine așa cum suntem, ești foarte zgârcit cu sentimentele tale, ești foarte zgârcit cu a dărui și ce faci aici? Ești abandonat, da? Deci vreau să rămână un pic așa această secvență pe care v-am explicat-o ca să înțelegeți, pentru că se întâmplă. Mie mi s-a întâmplat să-mi iasă într-o etalare această secvență și n-am putut să spun altceva decât că ți-ai făcut-o cu mâna ta. Ai fost abandonat pentru că n-ai știut să oferi sau n-ai avut chef să oferi, pentru că aici ți s-a cerut colaborarea să se tragă la aceeași căruță. Cam asta este ideea, da? Bun, am deviat un pic de la subiect, dar mi s-a părut important să accentuez această parte. Acum, în partea cu zona financiară, cu banii, aici este și o avertizare, după cum am spus mai devreme, să avem grijă la bănuți, da? Să nu cheltuim mai mult decât ne ține plapămă. Întrebare de da sau nu, eu aș spune că este un nu, pentru că vorbim despre posesivitate, despre o persoană care poate să fie foarte încăpățânată, despre o persoană care este, după cum am spus, foarte, foarte posesivă și în momentul în care tu întrebi ceva, nu ai ce să câștigi de la această persoană zgrăcită. Cam asta este ideea. Cuvintele cheie cu care vine această carte este zgârcenie, egoism, poate să fie dependență, da? Dependența de bani, adică eu posedez, asta este în posesia mea, nu vreau să pierd. Frica de a pierde poate să ne exprime frica de a pierde banii, pentru că aici vine frica de sărăcie. Din nou, un alt aspect care leagă aceste două cărți, da? Singurătate, da, aici putem să vorbim despre o persoană care este singură, să spunem așa, pentru că ea este plină doar de ceea ce posedează. Despre lucrurile materiale vorbim aici, da? Este acea persoană care pune banul la ciorap, este acea persoană care stă încuiată în casă și mănâncă pe sub nas, adică nu se vede când se duce la frigider, bagă ceva în gură. Cunoaștem probabil cu toții, am cunoscut vreodată în viața noastră astfel de persoane. Eu am cunoscut aici în Spania, de exemplu, persoane care își cumpărau, de exemplu, nu știu, cele mai ieftine, să zicem așa, conserve, că nu-mi ieșea cuvântul, mâncau foarte prost, pentru că singura intenție pe care o aveau era să pună bani pe bani. Stăteau într-un apartament în care blocul aproape cădea, pentru că plăteau foarte puțină chirie. Într-adevăr, scopul lor era să își cumpere un apartament sau să strângă nu știu câți bani. Au reușit, bineînțeles, dar cu ce consecințe? Pentru că următoarea carte este consecința acestei zgârcenii, da? Asta vreau să încerc să explic, că trebuie să înțelegem că atunci când suntem în această energie, nu ne așteaptă un lucru bun. Lucru bun ne așteaptă în momentul în care împărțim cu ceilalți. Nu când suntem așa de avari. Când suntem foarte avari, ne așteaptă lucruri, ne așteaptă boala, ne așteaptă sărăcia, ne așteaptă abandonul, ne așteaptă singurătatea, dragii mei. Asta ne așteaptă când suntem în energia patrului de monede. Așa am înțeles eu această carte și am văzut-o și în viața reală. Da. Bun. Alte cuvinte cheie. Hai să spun că un cuvânt cheie pozitiv este capacitatea de a acumula. Deci ești atât de, să spunem, centrat
în a strânge bani încât altceva nu mai contează pentru tine și poți. Aici se poate strânge foarte mari sume de bani, da? De aia spunem că vorbim despre o persoană care are, dar nu vrea să dea. Obsesiv, există obsesia posesivității, obsesia controlului, poate fi control asupra persoanelor, nu neapărat doar asupra banilor, gelozie poate fi să nu pierd persoana de lângă mine, să nu pierd banii, să nu pierd ceea ce eu consider că posedez, pentru că aici el posedă 4 monede, da? Bun, hai să vedem fraza cu care vine această carte. Fraza este următoarea. Dă drumul tuturor lucrurilor pe care tu crezi că le posedezi și eliberează-te de egoism, de avariție, chiar dacă tu crezi că în momentul în care, să spunem așa, te eliberezi și începi să fii generos, dar ai senzația că dacă ajuți pe alții, tu vei pierde, aici este unde trebuie să schimbi un pic chipul și să-ți dai seama că, de fapt, fericirea de a împărți cu ceilalți este mai presus de orice pierdere materială, da? Mie mi s-a părut foarte interesant, de-aia am și scris fraza exact așa, pentru că mi s-a părut foarte interesant de hai să fim atenți cu ce suntem zgârciți în viața noastră, da? Că suntem cu banii, că suntem cu sufletul, da? Cu sentimentele, că suntem zgârciți cu a împărți, să spunem așa, din ideile noastre sau ținem tot ceea ce gândim doar pentru noi, nu ne exprimăm, suntem foarte închiși și așa posomorâți. Deci e foarte, foarte încărcată această carte, pentru mine cel puțin, da? Bun, trecem mai departe la faimosul 5 de monede care ne vorbește despre frici. În prima instanță, această carte ne vorbește despre frică. Frica de abandon, frica de sărăcie, frica de boală, să zicem așa, frica de a pierde un job. Deci aici avem fricile noastre, da? Pentru că vin din urmă. Frica de a nu pierde ceea ce posedez mă menține în frica care se face din ce în ce mai mare, da? Dacă vorbim despre energia ta sau energia unei alte persoane, hai și vorbim despre o persoană sărăcăcioasă din punct de vedere, să spunem așa, și material, dar și emoțional, dar vorbim despre, în primul și în primul rând, o persoană care nu se mai valorează. E ca și cum nu mai dau eu 2 bani pe mine, da, păi să mai dea altcineva. Este o carte a, să spunem așa, sclaviei, în care tu ești cel care, avem aici 2 cerșetori, să nu uităm, da? Această carte ne exprimă 2 persoane care nu mai au un adăpost asupra capului și au pierdut tot ce au avut cândva în 4 de monede și aici vorbim despre cerșetori. Ești în energia în care ești nevoit cumva să ceri ajutor. Din punct de vedere financiar, din punct de vedere emoțional, din orice punct de vedere vorbim aici, da? Ne arată faptul că nu te mai valorezi ca persoană, ceea ce nu este ok. Ca să ajungi să te valorezi din nou, trecem la acțiunea în care ne invită această carte. Ne spune să intrăm în această biserică, pare a fi o biserică, aici este cald și bine, avem aceste monezi galbene care ne arată lumină și căldură înăuntru și ni se spune să acționăm, nu să mergem aici pe drumul ăsta care oricum nu știm unde ne duce, pentru că acest drum este în, cum se spune în românește, temperie, nu se spune așa,
Mă rog, suntem în viscol aici, este ninge, este frig afară, da? Unde poți să ajungi? Avem o persoană care are niște cârje și cealaltă persoană care este îmbrăcată foarte subțire și este foarte clar că aceste două persoane suferă foarte mult aici afară. Acțiunea este du-te și caută ajutor. Intră, nu ignora ceea ce vezi pe lângă tine și nu-ți fie rușine, pentru că dacă tu cândva ai avut bani, aici poate să fie rușinea de a mă duce să cer ajutorul. Du-te și cere ajutorul. Ți se spune ca acțiune, da? Că este ajutor financiar, că este ajutor de a petrece, nu știu, o perioadă în casa unor prieteni, că este ajutorul la asistență socială, că este ajutorul la, știu și eu, nu știu, oriunde, dar nu fi cerșetor, nu sta să vină alții să-ți ofere, du-te tu și caută ajutorul. Asta este ceea ce ne spune această carte, nu cerși, ci du-te și cere ajutor, dar nu ca un cerșetor care e pierdut pe drum. Du-te la o biserică, de exemplu, și spune părintelui că ai nevoie să stai acolo câteva zile pentru că n-ai unde să dormi și afară e frig și ninge. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment de pierderi, dragii mei. Poate fi un eveniment în care tu să fii abandonat sau tu să abandonezi pe cineva, bineînțeles, să lași pe cineva în drum. Este un eveniment în care ne poate vorbi, depinde de aspectele celorlalte cărți din jur. Vorbim despre o pierdere de bani, o pierdere a unui loc de muncă, o pierdere, după cum am spus, a unei persoane. Da? Evenimentul nu este deloc plăcut. Singurul lucru pozitiv din această carte este că nu durează pentru mult timp. Cinciul de monede este o carte în care ne spune totul se va sfârși. Da? Aici avem anotimpul iarna, în momentul în care trec cele 3 luni de iarnă, să spunem, iese soarele. Da? Deci nu are cum să dureze mult. Ideea este să știi să ceri ajutor la timp și să nu ajungi să fii așa pentru mult timp un cerșetor. Dacă vorbim despre sănătate, este să spunem așa, ne indică o etapă destul de complicată din punct de vedere al sănătății. Poate vorbim despre anumite persoane care sunt în convalescență după o boală grea, după o operație, inclusiv ar putea să fie persoane care încă nu se pot da jos din pat, care sunt dependente într-un fel sau altul, da? Sunt dependente de ceilalți, ca ceilalți să-i ajute să se ridice din pat, pentru că avem aici 2 cârje, ar putea să fie pentru alții aspectată partea sănătății, să spunem așa, din punct de vedere al frigului, mari probleme cu frigul, trebuie să aveți grijă să vă îmbrăcați mult mai bine, este o avertizare, da? Nu neapărat o boală în sine. Dacă vorbim despre partea financiară, vorbim despre o situație complicată din punct de vedere financiar, după cum am spus, pierderea unui loc de muncă, o perioadă dificilă, trebuie să ai grijă să încerci să-ți administrezi foarte bine puținul pe care îl ai, pentru că aici există puțin, da? Este sumă mică de bani, așadar va veni o perioadă, sau există în momentul de față în care tu faci etalarea, este o perioadă de nu abundență, da? Nu există abundență în cinciul de monede, dimpotrivă. Întrebarea de da sau nu este, ce să zic, mergi și caută răspunsuri, ajutor. Nu pot să spun că este un nu concret sau că este un da concret. Depinde foarte mult. Întrebarea pe care o pui depinde dacă ești în energia cerșetorului sau ești în energia căutătorului de ajutor. Depinde foarte mult de chestia asta. Eu aș întreba clientul, de exemplu, în cazul în care vorbim despre o citire privată, în ce tip de energie se regăsește în momentul în care pune întrebarea respectivă. Pentru că dacă tu pui întrebarea, se va întoarce iubitul meu, de exemplu, sau mă iubește, aici se spune tu cum te simți cu tine, cât de mult te valorezi tu ca să pui o întrebare de genul ăsta. Pentru că aici ca și cum cerșesc să se întoarcă înapoi.
Sau am făcut tot ce mi-a stat în putință să mă târâi până la el, să-l fac să vină înapoi și totuși n-a venit. Deci aici este foarte important să fim conștienți de energia pe care o emanăm în momentul în care punem acea întrebare, da? Fraza este foarte, foarte interesantă, fraza cu care vine această carte. Și ne spune așa: avariția, de aici, din 400 de monede, avariția te va conduce la pierderi. Dacă te centrezi doar în lucrurile materiale, vei pierde din vedere drumul spiritual, să spunem așa, da? Pentru că aici ești centrat doar în aceste cărți, mie mi se pare că se pot explica împreună, da? Pentru că sunt foarte legate. Dă-ți seama de toate aceste lucruri, da? De aici, de aceste consecințe, dă-ți seama de aceste lucruri. Și, bineînțeles, că ne vorbește despre, în aceeași frază, în momentul în care ne dăm seama că, de fapt, noi am ajuns în această poziție pentru că am fost în această poziție și am fost noi cei care ne-am oferit. Ți se spune că ești, în momentul în care îți dai seama de poziția în care te afli din cauza ta, vei ajunge cumva să realizezi că este momentul să începi să schimbi ceva la tine din punct de vedere spiritual, ca să poți să crești, care acea creștere să te ducă la a înțelege că trebuie să fii generos în viață sau cel puțin reciproc și nu să fii doar zgârcit, da? Cuvintele cheie ale 5-ului de monede sunt pierdere, abandon, pierdere de bani, pierdere de persoane, boală, șomaj, singurătate, preocupare financiară sau probleme financiare, da? Și după cum am spus, în partea lui pozitivă este căutarea ajutorului, da? Frică, să nu uităm despre frică, frica de abandon, frica de moarte, frica de sărăcie, lipsa de valoare de sine, neiubirea, da? Neiubirea de sine, cerșetor. Cam astea sunt cuvintele cheie. Sunt cuvinte foarte dure, într-adevăr, dar ne arată o parte a noastră sau a unor alte persoane, o parte reală, da? Deci cu toții putem să trecem prin aceste secvențe de cărți. Trecem mai departe la 6 de monede. 6 de monede este o carte a reciprocității, este o carte a echilibrului, este o carte a recompenselor. După ce am făcut această muncă de dezvoltare spirituală în care să ne dăm seama că n-am făcut bine lucrurile cu 4 de monede, am trecut prin calvar și am învățat pe pielea noastră ce înseamnă să n-avem, aici învățăm că trebuie să dăm și din puținul pe care îl avem, să împărțim cu ceilalți ca să putem să fim într-adevăr și noi cei care vom culege exact roadele pe care le merităm. Pe care le merităm în ce sens? Universul știe întotdeauna ce roade să-ți dea în momentul în care tu ești echilibrat și oferi celorlalți. În această carte avem un personaj care oferă câteva moneduțe, dar pe care întâi le cântărește. Da? Aici este just această persoană, avem 2 cerșetori care pot fi aceștia de aici, dar vedem, să spunem așa, că această persoană înstărită, care poți fi tu sau o altă persoană, împarte cu cei care nu au deloc, dar împarte într-un mod
echitabil, just, adică dacă tu stai și doar stai cu mâna întinsă, dar nu faci nimic pentru tine, vei primi exact pe măsură. Cam asta vrea să ne spună, că tu ești în poziția în care poți să judeci, da, avem balanța aici, poți să judeci dacă vrei să dai acestor persoane mai mult sau mai puțin. Tu alegi. Ideea este că în momentul în care vorbim despre două persoane care cer, sunt persoane care poate sunt în circunstanța în care nu au de ales decât să stea cu mâna întinsă și să li se ofere cât o fi. Dacă nu fac nimic aceste două persoane pentru ei înșiși, bineînțeles că vor primi exact în justă măsură, da? Pentru cât au nevoie, pentru a supraviețui. Dar dacă aceste persoane devin conștiente că acești bănuți pe care îi primesc îi fac să reușească să se ridice în picioare, să-i ajute să ia o altă cale și să iasă din cerșeală, pot deveni la rândul lor acest personaj care să împartă cu ceilalți într-un mod echitabil. Deci aici vorbim despre faptul că tu poți să fii în această poziție sau poți să fii în poziția celorlalți, da? Depinde foarte mult de circumstanța în care ne vorbește această carte, pentru că poți fi la fel de bine și prinț, poți fi și cerșetor. Vorbim despre, dacă vorbim despre o persoană sau despre energia alte persoane, vorbim despre o persoană echilibrată, generoasă, după cum am spus, da? Echitabilă, corectă, adică îți dau doar cât meriți, nu îți dau nici mai mult, nici mai puțin. Dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de dăruire. Ți se spune să fii darnic în măsura posibilităților tale, da? Nu, să existe echilibru, să nu fie exagerare în ceea ce dai, dar nici să fii zgârcit, adică să existe echitabilitatea. Da? Dacă vorbim despre un eveniment, aici vorbim despre un eveniment în care putem vorbi despre o recompensă. Vei fi recompensat pentru ceva ce ai făcut bine în viața ta sau vei primi, de exemplu, o mărire de salariu sau vei găsi acel job pe care ți-l dorești de foarte mult timp sau vorbim despre, știu și eu, echilibrarea zonei financiare. Dacă vii dintr-un 5 de monede în care ai dus cumva o perioadă foarte grea din punct de vedere financiar, aici vedem că se remediază lucrurile și se echilibrează din nou zona financiară. Deci evenimentul este unul pozitiv. Dacă vorbim despre sănătate, vorbim din nou despre echilibrarea sănătății. Se termină perioada de boală, de exemplu, și vine în sfârșit, se așează liniștea și pacea în corpul nostru. Despre bani vorbim despre un job plătit exact pe măsura dăruirii tale. În afaceri, la fel, câștigi ceea ce ai investit. Ne poate vorbi despre o investiție, 6 de monede, o investiție pe care trebuie să o faci și probabil că ți se spune să o faci într-un mod echilibrat, adică nu arunca banii pe fereastră pentru că vezi tu pe Google nu știu ce bitcoin-uri și poate că nu ți este tocmai benefic, da? Pentru că poate nu-ți vor fi împlinite așteptările, atenție, sunt foarte multe tipuri de interpretări, depinde de ceea ce iese în acea etalare pe plan financiar. Putem să vorbim despre recompense, sunt recompensate eforturile, întrebare de da sau nu este un răspuns pozitiv, este o carte pozitivă, 6 de monede, da? Cuvintele cheie sunt generozitate, de a primi, da? Sau de a oferi. Acum depinde că altul este generos cu tine, că tu ești generos cu altul, asta depinde de circumstanța în care vedem această carte. A da și a primi, din punct de vedere al iubirii, de exemplu, ar putea să fie aici o persoană care dăruiește exact ceea ce primește sau este o persoană care nu știe să ceară și primește cu picăturica. Există și aceasta, am văzut de foarte multe ori în etalări și acest aspect în iubire, da? Ne poate vorbi la locul de muncă despre o posibilă promovare.
Hai să vedem ce mai am pe aici. Reciprocitate, bineînțeles, vorbim aici despre reciprocitate. Ok, hai să spunem fraza pe care o spune această carte. Ai cunoscut întunericul, da, ne întoarcem la cinciul de monede. Ai cunoscut întunericul suficient de mult pentru a-ți vedea lumina internă și acum este momentul de a-i ajuta pe alții care nu au fost la fel de norocoși ca tine. Fii generos cu timpul tău, pentru că aici nu împărțim doar monezi, dragii mei, împărțim. Generozitatea vine din inimă, din suflet, împarți din ceea ce ai, da? Nu doar vorbim despre bani. Fii generos cu timpul tău, cu înțelepciunea ta, cu banii tăi, dar în limitele judecății, să zicem așa, juste, după cum am spus mai devreme, da? Trebuie să dai după capacitățile și după necesitățile celorlalți în reciprocitate și echilibru. Balanța trebuie să fie una echilibrată în tot ceea ce oferi. Cam asta este, dragii mei. Ne oprim aici. Vă pup!